Vreau să continuăm gândurile noastre în aceeași idee, un tânăr de impact. Și dacă dimineața v-am plimbat prin câteva lucruri extrem de importante care stau la baza noastră, în momentele următoare v-aș invita în cartea 1 Petru. Am pus un text care o să-l citim imediat, dar vom sta puțin și vom încerca să vedem ce vrea să ne spună Petru, cum se adresează el destinatarilor cărții lui pentru a avea o viață cu impact. Lucru extrem de important pentru noi. Înainte de asta, vreau să vă spun că sunteți extraordinari, mă simt foarte bine aici, parcă am mai fost de atâtea ori și mă simt ca acasă. Predica la noi la biserică, degajat, liber, și asta probabil și că am văzut profesionalismul echipei care s-a ocupat de toată conferința asta, prin mesajele care mi le-au dat, temele, să le pregătesc la timp, să le dau, prin tot ce au organizat aici, ați fost extraordinari. Și merită aplauzele noastre echipa de organizare, da? Dumnezeu să-i binecuvinteze! Pentru că vreau să vă spun, noi trebuie să excelăm în toate lucrurile. Creștinul nu trebuie să fie mediocru în ce face. Nici în muzică, nici în părtășie, jos la ceea ce servim. Noi trebuie să excelăm în toate. Și trebuie să dăm cei mai buni pentru Dumnezeul nostru, pentru că El merită, dragii mei. Și de aceea merită să investim viața noastră, să aducem pentru Dumnezeu cei mai buni din noi. Slujba ta, pregătirea ta, tot ce ai poți să pui înaintea lui Dumnezeu și să aduci înaintea lui. Aș vrea să citesc un pasaj, haideți să ne ridicăm în picioare, mai stăm puțin în picioare, 1 Petru capitolul 2 și să citim de la versetul 1 la 9. 1 Petru capitolul 2 de la 1 la 9. Spune în felul următor, lepădați dar orice răutate, orice vicleșug, orice fel de precătorie, de pismă și de clevetire. Și ca niște prunci născuți de curând, să doriți laptele duhovnicesc și curat, ca prin el să creșteți spre mântuire. Dacă ați gustat în adevăr că bun este Domnul, apropiați-vă de el, piatra vie, lepădată de oameni, dar aleasă și scumpă înaintea lui Dumnezeu. Și voi, ca niște pietre vii, sunteți zidiți ca să fiți o casă duhovnicească, o preoție sfântă și să aduceți jertfe duhovnicești, plăcute lui Dumnezeu prin Iisus Hristos. Căci este scris în Scriptură, iată că pun în Sion o piatră din capul unghiului, aleasă, scumpă, și cine se încrede în el nu va fi dat de rușine. Cinstea aceasta este dar pentru voi care ați crezut, dar pentru cei necredincioși, piatra pe care au lepădat-o zidarii a ajuns să fie pusă în capul unghiului și o piatră de potignire și o stâncă de cădere, ei se lovesc de ea, pentru că n-au crezut cuvântul și la aceasta sunt rânduiți. Voi însă sunteți o seminție aleasă, o preoție împărătească, un neam sfânt, un popor pe care Dumnezeu și l-a câștigat ca să fie al lui, ca să vestiți puterile minunate ale celui ce v-a chemat din întuneric la lumina sa minunată. Amin. Haideți să ocupăm locurile. Și pasajul care l-am citit nu ne vorbește de altceva decât de același adevăr. Voi, noi, suntem o seminție aleasă, o preoție împărătească, să vestim virtuțile lui Dumnezeu, să vestim măreția lui Dumnezeu în lumea în care suntem. De fapt, ăsta e mandatul fiecărui om, a fiecărui creștin de pe lumea aceasta, să vestim minunile lui Dumnezeu, să facem ucenici, să impactăm oamenii. Noi suntem o preoție aleasă, chemată să impactăm lumea în care trăim. Fără doar și poate, persoana care a impactat cel mai mult umanitatea este persoana lui Iisus Hristos. El a impactat lumea în modul cel mai radical. De mii de ani continuă să o facă și oameni care își predau viața lui Hristos sunt transformați, schimbați într-un mod radical și impactul lui Hristos în viața lor este atât de mare. Dacă ne uităm în istorie, de la Pavel, care era un prigonitor al Evangheliei, întâlnirea și impactul lui Hristos în viața lui l-a făcut dintr-un prigonitor, unul ca să fie el prigonit. Unul care să-și schimbe radical viața. Pentru că omul care se întâlnește cu Hristos, întotdeauna își schimbă viața într-un mod radical.
Mă amintesc de Ioan capitolul 9, era un orb care oamenii îl acuză după ce Hristos vine și îl vindecă pe orbul acesta și zic, nu se poate, s-a întâmplat asta într-o zi de sabat, cine este omul care ți-a făcut? Și orbul zice un lucru extraordinar, eu nu știu cine e omul ăsta, dar una știu, eram orb și acum văd, pentru că întâlnirea cu Hristos schimbă radical viața. Aș vrea să-ți spun un adevăr. Dacă suntem pe pământul acesta, noi suntem aici să fim niște Hristoși într-un fel. Permiteți-mi lucrul ăsta să-l spun, niște Hristoși în miniatură. Și când oamenii se uită la noi, să-l vadă pe Hristos. Să-l vadă pe Hristos în vorbele noastre, în acțiunile noastre, în privirile noastre, în tot ceea ce facem. Și acum, cum este posibil un asemenea lucru? Ce viață ar trebui să trăiesc eu? Cum trebuie să arate viața mea ca impactul meu să fie atât de mare și oamenii când se uită la mine să-L vadă pe Hristos în mine? Se spune că s-a pocăit un domn în anul 1988. Era înainte de Revoluție. Cei mai mulți nu rezonați cu lucrul ăsta, știu, nu rezonați. Înainte de Revoluție era o vreme grea în care creștinismul era batjocorit. Erau oamenii, cei care erau creștini în școli, ne ridicam picioare, își băteau joc de noi și erau tot felul de la adresa creștinilor. Nu aveam atâta libertate dacă vrei să faci o seară de rugăciune la tine acasă. Erai urmărit de securitate, de serviciile de poliție din vremea aceea. Era altă lume decât cea democrată pe care o trăim noi astăzi. Și un om s-a pocăit înainte de Revoluție și s-a dus la serviciu într-o dimineață. Și când s-a dus la serviciu, omul nostru a intrat în echipa cu care lucra și maestrul a venit și i-a dat o palmă. Și omul, până acum, când cineva îi spunea ceva, omul acesta reproșa, sărea în sus, își căuta dreptatea. Dar acum când primește palma, omul se gândește că seara el a citit din Scriptură, dacă te lovește, era dragostea din tâi omul acesta, dacă te lovește cineva pe un obraz, să-i întorci și celălalt. Și omul se ridică și zice, șeful, nu știu dacă ți-o devină, dar eu vreau să-ți spun că m-am pocăit. Și așa că în Biblia care eu o am și care Dumnezeu mi-a schimbat viața, scrie așa, că dacă te lovește cineva pe un obraz, să-i întorci și celălalt. Șeful, sunt disponibil. L-a dezarmat total. Șeful n-a mai știut ce să facă, s-a uitat la el, s-a dus în fața lui aproape de el și a zis, sunt disponibil, pot să dai. Șeful, rușinat, a plecat capul în jos și n-a mai știut ce să facă. Și după un moment a zis, vă rog, haideți, plecăm la lucru, pentru că deja era jenantă situația, nu mai putea sta sub presiunea asta, sub ceea ce i s-a întâmplat. Și timpul a trecut și a venit Revoluția și omul care a primit palma aceea a plecat în Statele Unite și a stat acolo vreo 15 ani. După 15 ani, omul ăsta se întoarce acasă și într-o zi când se plimba pe stradă, de pe strada aia la altă vine cineva spre el și când se uită mai atent, era tocmai maestru care îl lovise peste față. Și vine spre el și încep să-i curgă niște lacrimi în ochi și zice, omule, de 15 ani te aștept să te întâlnesc. Și zice, da, l-a recunoscut, l-a salutat. Omul credincios a trecut peste acel incident și a zis, de 15 ani te aștept să-ți spun că îmi pare rău de ce am făcut atunci. Dar momentul acela, pentru mine, a fost unul care mi-a schimbat viața. Și a zis, da cum? Păi zice, m-am dus acasă și după ce tu ai plecat din echipa noastră, nu mai aveam liniște și pace. Ce fel de om e ăsta care îi dai o palmă și zice, mai dăm una? Ce fel de om e ăsta care trăiește Scriptura? Ce-am mai văzut credincioși, dar zice, nu erau chiar așa. Și într-o zi, trăind cu gândul ăsta, într-o dimineață, i-am zis soției că vreau să merg și eu la biserica la care mergea omul ăsta. M-am dus în biserică și am rămas acolo pentru totdeauna.
Dragii mei tineri, înțelegeți impactul care îl putem avea în viața unor oameni? Colegilor tăi de serviciu, impactul care poți să-l ai în viața celor de lângă tine. Și vreau să-ți mai spun ceva, fie că vrei, fie că nu vrei, tu impactezi oameni. Fie că tu ți-ai propus să impactezi sau nu ți-ai propus, oricum impactezi cumva, oricum ai o influență asupra lor, bună sau rea, și asta e în funcție de modul cum îți trăiești viața. Ce fel de viață ar trebui să trăim noi pentru a impacta oamenii pozitiv și așa cum vrea Dumnezeu? În primul rând aș vrea să-ți spun, privind în cartea 1 Petru, în această carte, modelul nostru de viață este Domnul Iisus Hristos. Și tiparul după care Petru construiește această carte este următorul: după cum Hristos, tot așa și voi. Ăsta e tiparul cărții 1 Petru. Dacă ar fi să o citim toată, vom vedea că ea are un tipar foarte bine stabilit. După cum Hristos, tot așa și voi. Și vorbește tuturor categoriilor de oameni pe care Petru îi are în minte. Tema acestei epistole este următoarea: prin orice circumstanță Dumnezeu îngăduie să treacă un creștin, prin bucurie sau suferință, pentru că ei treceau prin suferință datorită suferinței, prigonirii care a început asupra creștinilor, el este chemat să trăiască o viață sfântă, demnă de mântuirea primită în dar de Dumnezeu, urmând pilda lui Hristos. Chemarea noastră este o chemare la sfințenie. Să trăim o viață sfântă, dragii mei. Un om care vrea să aibă impact, el trebuie să trăiască o viață sfântă. Și poate îmi vei spune de ce. De ce trebuie să trăiesc o viață sfântă? Pentru că știu că suntem o generație care întotdeauna suntem foarte pragmatici și ne place să știm de ce. Când ni se spune, fă cu tare lucru, eu zic de ce, pentru că trebuie să știu. Nu-l fac oricum, dacă nu am motivația corectă. Și de ce trebuie să trăim sfinți? În primul rând, dragii mei, trebuie să trăim sfinți pentru că Dumnezeu este sfânt și El este Tatăl nostru. Spune textul în 1 Petru, capitolul 1, cu versetul 15: și după cum Cel ce v-a chemat este sfânt, fiți și voi sfinți în toată purtarea voastră, căci este scris, fiți sfinți, că Eu sunt sfânt. Odată ce L-am primit pe Hristos ca și Tatăl nostru și ne rugăm, Tatăl nostru care ești în ceruri, câți de aici rostiți rugăciunea asta? Toți. Unii ridică mâinile, toți o rostim. Păi dacă îi spunem Tată, noi trebuie să trăim ca și El. Și El ne spune și ne dă motivația pentru care trebuie să trăim sfinți. Fiți sfinți, căci Eu sunt sfânt. Noi nu putem fi diferiți, dragii mei. Apoi, ca și copii al lui Dumnezeu, nu putem trăi oricum. Spune, continuă textul, și dacă chemați ca Tată pe Cel ce judecă fără părtinire, tu ești un copil al lui Dumnezeu. Pentru tine Hristos a plătit prețul, dragul meu, și tu ești un copil al Lui. Nu poți trăi oricum în lumea aceasta. Știi de ce? Erau cei doi prinți care stăteau la curtea regală în Anglia. Prințesa Diana a angajat o bonă care să aibă grijă de cei doi prinți. Și stătea cu ei. Și la un moment dat, într-o zi, unul din prinți, din cei doi, Henry sau celălalt, se uită printr-o crepătură a gardului. Și dincolo de gard, erau copiii de la blocuri. Se bălăceau în mizerie, stăteau în ploaie, jucau fotbal, alergau. Era o agitație mare între copii. Și unul din ei spune bonei în felul următor: Doamna, zice, n-am putea și noi să trecem gardul, să ne jucăm dincolo, cum se joacă toți copiii de aici? Și la care bona vine și zice: auzi, voi nu puteți, voi sunteți copii de rege. Înțelegi, dragul meu tânăr? Odată ce L-ai primit pe Hristos, tu nu mai poți trăi oricum, pentru că tu ești un copil al lui Dumnezeu. Tu îl reprezinți pe Dumnezeu și spune textul, și dacă chemați ca Tată pe Cel ce judecă fără părtinire, vedeți? Dacă îi spui Tatălui Dumnezeu și îl chem pe El, purtați-vă în sfințenie viața, trăiți în sfințenie. De ce să fim sfinți? Pentru că Tatăl nostru este sfânt. De ce să fim sfinți? Pentru că suntem copii al lui Dumnezeu. Și apoi, de ce să fim sfinți, dragii mei? Pentru că prețul răscumpărării noastre
este unul imens. Asta e extraordinar pentru mine. Știi ce vreau să-ți spun? Tu n-ai fost răscumpărat, n-ai ajuns la biserică, Dumnezeu nu te-a mântuit așa foarte simplu, ci pentru ca tu să fii astăzi aici, tu să fii copilul lui Dumnezeu, știi ce s-a întâmplat? Ascultă-mă că am să citesc din versetul 18, că știți că nu cu lucruri pieritoare, cu argint sau cu aur ați fost răscumpărați din felul de șer de viețuire pe care îl moșteniserăți de la părinții voștri, ci cu sângele scump al lui Hristos, mielul fără cusur și fără prihană. Prețul care s-a plătit pentru tine este unul imens. Este sângele lui Iisus Hristos, a Fiului lui Dumnezeu. Ca tu să fii astăzi aici, Hristos a venit și a zis, iată, mânsulul cărții este scris despre mine, vin să fac voia ta, Dumnezeule, a fost dispus să moară și prețul n-a fost aur, argint, lucruri care noi le considerăm valoroase, ci a fost viața Mântuitorului, viața lui Hristos. Viața lui Hristos. Pentru tine a murit Hristos. Prețul răscumpărării tale este unul imens și nu poți să faci ce vrei cu viața ta. De aceea Dumnezeu te provoacă și zice, fiți sfinți, că eu sunt sfânt. Doar omul sfânt poate impacta lumea în care trăim. Și mai este un lucru pentru care suntem chemați să fim sfinți în pasajul acesta. În versetul 17b, aici vine și spune că suntem călători spre o țară sfântă, sub soare. Țara asta, locul acesta, noi nu suntem destinați să trăim pe pământul acesta. Vedeți ce zice aici? Purtați-vă cu frică în timpul pribegiei voastre. Tu nu ești de sine stătător pe pământul acesta. Știu că sunteți tineri și zici, viața îmi stă înainte. Parcă mai ieri eram ca voi. Aveam viitorul în față, visele mele. Și mă uit astăzi. Știți, când ai 50, când schimbi lucrurile astea, deja gândești altfel. Și mă gândesc ce repede a trecut timpul. Pentru că suntem călători, spune textul nostru, în capitolul 2, versetul 12, știți ce spune apostolul Petru? Prea iubiților, vă sfătuiesc ca pe niște străini și călători să vă feriți de poftele firii pământești care se războiesc cu sufletul. Noi suntem călători spre o țară sfântă și acolo nu poți ajunge oricum decât trăind sfânt. Știți ce spune în Apocalipsa? Acolo nimic întinat și spurcat nu va intra în împărăția lui Dumnezeu. Un om, un tânăr care vrea să impacteze lumea, este chemat să trăiască o viață sfântă. De ce? Pentru că Dumnezeu este sfânt. Pentru că este copil al lui Dumnezeu. Pentru că prețul care s-a plătit pentru mine este unul imens. Noi, nouă ne place un lucru să spunem, că harul e gratis. Și e adevărat, pentru noi e gratis. Dar pe Hristos l-a costat viața lui și a fost enorm de scump. Enorm de scump. A murit pentru mine, a murit pentru tine. Harul n-a fost ieftin, cum spunem noi. Da, noi îl avem în dar de la Dumnezeu, dar pe Hristos l-a costat mult și a fost enorm de scump și de valoros, dragii mei. Dacă vrem să impactăm lumea, apostolul Petru ne spune în primul rând că trăiește în sfințenie. Și am văzut de ce. Doi, în al doilea rând, al doilea lucru care ne-l spune Petru în pasajul pe care l-am citit în continuare este trăiește dependent de Dumnezeu. Adică răspunde la întrebarea cum aș putea să fiu sfânt dacă nu sunt. Pentru că știu că ești în seara aceasta aici și în după masa aceasta te frămânți cu viața ta poate și zici, dar nu reușesc întotdeauna să fiu unde trebuie. Știu că ai zbaterile tale, ai pornirile tale și zici, când n-am reușit, ce pot să mai fac? Cum să trăiesc sfânt? Aș vrea să spun câteva lucruri care ne le spune Scriptura și foarte practice care le aduce apostolul Petru aici. Primul lucru pentru a putea trăi sfinți, dragii mei, și a trăi dependenți de Dumnezeu, cum putem face asta? Abandonând atitudinile și obiceiurile rele. Priviți ce spune Scriptura. Lepădați dar orice răutate, orice vicleșug, orice fel de prefăcătorie, de pismă și de clevetire. Lepădați lucrurile astea, dați-le la o parte, lepădați, abandonați atitudinile și obiceiurile rele, dați-le la o parte. Tu nu mai poți trăi oricum, dragul meu, odată ce ai venit în familia lui Dumnezeu, dacă vrei să fii un copil al lui,
Tu trebuie să te deparți de lucrurile lumii acesteia, de valorile lumii acesteia, de lucrurile care te departă de Dumnezeu, de atitudini și obiceiuri rele. Asta știi ce presupune? Presupune câteva lucruri. Presupune, în primul rând, să rupi anumite relații care nu sunt potrivite. Și când mă gândesc la relații, nu mă gândesc la relații cu oameni neapărat. Și asta e important, să ieși din acele cercuri care te departă de Dumnezeu. Dar mai este ceva. Să abandonezi obiceiurile și atitudinele rele care vezi că îți fură viața, îți fură curăția sufletului, sfințenia. Poate că trebuie să o rupi cu viața ta din lumea virtuală. Că trăim într-o lume în care suntem atacați și devenim la un moment dat dependenți de lumea virtuală. Vedem oameni care nu mai pot, care nu știu ce să mai facă. Și primul lucru când se trezesc, au luat telefonul. Suntem dependenți de like-uri, suntem dependenți de numărul de vizualizări. Și devenim la un moment dat, focusul vieții noastre este spre altceva și ne trezim prinși în lumea aceasta. Am auzit că în România s-a deschis primul spital care încearcă să scoată tinerii din o asemenea dependență. Tot mai provocatoare va fi lumea, dragii mei. Tu trebuie să trăiești sfânt pentru Domnul. Orice lucru care vezi că te departă de Dumnezeu, spune Petru aici, lepădați dar, fugiți. Fugiți de lucrurile astea. Apoi, dragul meu, există o altă provocare care Petru o face în cartea lui și spune, fugi de poftele tinereții. Nu te lăsa cuprins de lucrurile care vezi că încearcă să te doboare. Și vreau să-ți dau o soluție practică, că știu că mulți dintre voi ați încercat și ați căzut în domeniul acesta a poftelor tinereții și ai încercat din nou și din nou. Când simți că se repetă în viața ta, soluția nu e alta. Am învățat-o de la câțiva tineri care au venit la mine și au zis, frate, zice, uite, sunt dependent de lucrul ăsta, nu pot să scap, rezist o lună, două și din nou cad, și din nou cad. Și poate spui ce să fac și te lupți cu viața ta și ți împuți că nu poți, că n-a... Și viața ta e un chin în felul ăsta, pentru că tu nu ești liber, tu ești rob. Ești rob al lucrului de care ești biluit. De aceea zice Petru, lepădați dar orice răutate, fugi de poftă de lucrurile astea. Și într-o astfel de situație când nu mai poți, a venit acel tânăr la mine și mi-a spus povestea vieții lui și dependența lui și am rămas atât de blocat. Și am zis, așa ceva... Nici nu știu cum să te ajut. Și zice băiatul, păi îți spun eu, m-am blocat. Și am zis, cum? Și a zis, știi cum vreau să mă ajutați, pastore? Zice, vreau în fiecare săptămână să ne întâlnim 5 minute și timp de 6 luni eu să-ți spun ce am făcut în săptămâna care a trecut. Eu știind că trebuie să-ți raportez, voi lupta să nu mai cad. Și în felul ăsta, mulți dintre ei scapă. Dacă simți că ai o dependență și nu te poți dezlega de ea, nu poți abandona acele obiceiuri și atitudini, caută-ți un mentor, un lider spiritual. Dă-i socoteală la câteva zile, la o săptămână. Spune-i, practică asta o perioadă. Și vei vedea cum... poți să te eliberezi, roagă-te împreună cu el. Rugăciunea are putere de eliberare, dragii mei. Nu te lăsa să trăiești ca și rob, pentru că asta îți împovorează viața, nu te poți concentra, îți aduce atâtea lucruri negative în viața ta. Apostolul Pavel zice, dacă Fiul vă va face slobozi, veți fi cu adevărat slobos. Vreau să-ți spun în ziua de astăzi, în locul acesta, eu cunosc pe unul, am văzut sute de tineri în cursul anilor când am slujit la tineret, nu sute, pot să spun mai mult, dragii mei, dar n-aș da cifre aici, am văzut atâția tineri care erau dependenți de anumite lucruri, care erau robiți, a căror viață nu avea sens, dar care a primit sens și a devenit o viață liberă, pentru că cel care poate să elibereze este Iisus Hristos Domnul și El e prezent aici, în după masa aceasta, și El poate să se atingă
atingă de viața ta, dacă ai anumite obiceiuri, anumite atitudini și încerci să scapi și din nou caz în ele, în momentul acesta vreau să-ți spun că aici ai prezent unul care spune: toată puterea mi-a fost dată în cer și pe pământ, și El poate să elibereze viața ta, și numele Lui este Iisus Hristos, Domnul. El poate face lucrul acesta. Apoi, dragii mei, ce mai trebuie tu să faci ca să trăiești dependent de Dumnezeu și o viață sfântă? Hrănește-te cu cuvântul lui Dumnezeu. Știți ce spune Petru aici? Ca niște, versetul 2, ca niște prunci născuți de curând, să doriți laptele duhovnicesc și curat, pentru ca prin el să creșteți spre mântuire. Ce paralelă extraordinară! V-ați gândit vreodată de ce folosește aceste termeni? Ca niște prunci născuți de curând. Gândiți-vă la un prunc născut de curând, la un bebeluș. Când ai un copil mic, eu ca și tată pot să-l iau, pot să-l schimb, pot să fac ceva, dar nu pot să-i dau hrană. Hrana și-o ia doar de la mama. Și spune Petru aici, ca niște prunci născuți de curând, să depindeți de laptele duhovnicesc și curat. Așa cum un prunc mic depinde de mama lui în ce privește hrana, tot așa tu, ca și copil al lui Dumnezeu, trebuie să depinzi de Dumnezeu și de cuvântul lui. Hrănește-te cu cuvântul lui Dumnezeu. Stai în cuvântul lui Dumnezeu. Apropie-te de el în fiecare zi. Nu poți altfel, nu vom putea trăi dependenți de Dumnezeu dacă nu ne hrănim zilnic cu acest cuvânt, dragii mei. Dacă nu avem timp de părtășie, pentru că versetul următor, în al treilea rând, priviți ce spune aici, apropiindu-ne, trăiește dependent de Dumnezeu, cum? Apropiindu-ne de Dumnezeu. Spune versetul 3, dacă ați gustat în adevăr că bun este Domnul, apropiați-vă de El. Noi suntem chemați să ne apropiem de Dumnezeu, dragii mei. Și cum putem face asta? Știu că sună pompos în biserică și e frumos să spui, apropie-te de Dumnezeu. Dar întrebăm, cum putem face practic asta? Am să spun câteva lucruri. Practică disciplinele spirituale. Rugăciunea, postul, citirea Scripturii, părtășia cu frații. Astea sunt lucruri care ne apropie de Dumnezeu. Stai în părtășie cu biserica, stai aproape de Dumnezeu. Și nu poți sta aproape de Dumnezeu așa, că Dumnezeu e în cer, noi suntem jos. Dar ne apropiem prin cuvântul Lui, prin rugăciune, prin lucruri care trebuie să le practicăm în viața noastră și trebuie să le trăim. Aș vrea să-ți pun o întrebare. Și ascultă-mă bine. Care e timpul tău de părtășie cu Domnul în fiecare zi? Petru zice, abandonează obiceiurile, hrănește-te cu cuvântul și apropiindu-ne de Dumnezeu. Care e timpul tău de părtășie? Cât stai cu Domnul în fiecare zi? Așa cum ne hrănim trupul acesta, trebuie să ne hrănim și sufletul și viața pentru a putea rămâne integri într-o lume care este așa cum este astăzi. De aceea avem nevoie de Dumnezeu. Să ne hrănim viața cu cuvântul lui Dumnezeu, dragii mei. Pentru că așa cum v-am promis, n-am să fiu lung, următorul punct ne spune, și asta e ultimul, că odată, ca să avem impact, noi trebuie să înțelegem că avem un nou statut în societate. Noi avem un nou statut în lumea aceasta. Noi nu mai suntem oricine, dragii mei. Spune textul în versetul 5. Și voi, ca niște pietre vii, sunteți zidiți ca să fiți o casă duhovnicească, o preoție sfântă și să aduceți jertfe duhovnicești plăcute lui Dumnezeu prin Iisus Hristos. Adică, dragii mei, eu și tu, ascultă-mă bine, suntem pietre vii în zidirea duhovnicească în Biserica lui Hristos, la temelia căreia este Hristos. Asta aduce multe binecuvântări pentru noi, dar aduce și responsabilitate. Eu reprezint întotdeauna Biserica lui Hristos prin ceea ce fac. Am învățat un lucru și aș vrea să vi-l spun. Biserica lui Hristos nu-i când ne adunăm aici. Biserica lui Hristos are două dimensiuni. Și tu ești o... De ce oare folosește Petru ca niște pietre vii? Pentru că biserica nu se referă la o clădire, se referă la mine, la tine, la fiecare dintre noi. Și știți ce vrea el să ne spună aici? Biserica, dimensiunea bisericii are două dimensiuni. Biserica adunată, când ne adunăm aici duminica,
Și stăm în părtășie, ne edificăm fiecare, învățăm cum să trăim sfinți pentru Domnul, cum facem noi în momentele acestea, dar biserica mai are o dimensiune, biserica împrăștiată, de luni până sâmbătă. Acolo la școală unde ești, acolo la serviciu, acolo unde suntem fiecare și ne desfășurăm activitatea. Biserica adunată duminica și de luni încolo biserica împrăștiată. Și dacă ne gândim bine și suntem logici în argumentarea noastră, cea mai mare parte a timpului noi nu o petrecem aici în biserică. Aici toți suntem sfinți, stăm, ascultăm un mesaj, ne uităm unii la alții, cântăm un cântec și toți suntem sfinți. Dar adevărata sfințenie și impact îl avem de luni până sâmbătă, când biserica este împrăștiată, când tu ești o piatră vie în societate și lumea se uită la tine și când te vede, el vede biserica din care tu vii și zice că așa e biserica cum ești tu. Asta e o responsabilitate pentru mine. Și se uită la viața ta și zice, o, eu nu vreau ca și el. Dar dacă vede lucrul, trăiește o viață sfântă, o viață transformată, o familie frumoasă ai, în care se vede pacea, armonia, oamenii vor invidia și vor zice, aș vrea și eu ca el. Și văzându-ne pe noi, vor face pasul și vom impacta pentru Dumnezeu. Pentru că știți ce spune Apostolul Pavel în 1 Corinteni 3? Doar vă amintesc. Fiecare să ia bine seama ce zidește. Aur, argint, lemn, fân, pietre scumpe. Și continuă el mai jos și spune, lucrarea fiecăruia va fi dată pe față într-o zi. Și zice, nu știți că voi sunteți templul lui Dumnezeu și că templul lui Dumnezeu este sfânt? Și acum marea responsabilitate care pe mine mă pune pe gânduri. Și spune Pavel, dacă nimicește cineva, Cornel, dacă prin lucrarea ta nimicești templul lui Dumnezeu, pe acela îl va nimici Dumnezeu. M-am gândit, Doamne, cum pot să nimicesc templul tău? Aducând o imagine negativă a bisericii prin viața mea, prin lucrarea care eu fac. De aceea tu ești important ce faci în lumea aceasta. Spune Petru că avem un nou statut, noi reprezentăm biserica lui Dumnezeu acolo unde suntem. Oamenii vin la biserică sau resping biserica în funcție de viața mea și viața ta. Dacă este o viață sfântă, eu sunt cel care deschid pe calea omului spre Dumnezeu sau nu, prin viața noastră. Că nu se poate întâmpla altfel. Și de aceea, noi trebuie să înțelegem că avem un nou statut în lumea aceasta. Noi reprezentăm Biserica lui Hristos. Și când oamenii se uită la noi, așa cum am spus la început, ei trebuie să vadă Hristos în miniatură. Să zică, omul ăsta e ca și Hristos. Vreau și eu să fiu ca el. Și mai este un lucru care aș vrea să ți-l spun. Noi suntem aleșii lui Dumnezeu pentru preoția noului legământ. În versetul 9 spune, voi însă sunteți o seminție aleasă, o preoție împărătească. Tu ești alesa lui Dumnezeu pentru preoția, preotul în vechiul legământ media relația între om și Dumnezeu. Jertfele care se aduceau, preotul media asta. Vreau să-ți spun că pasajul acesta îmi spune încă un adevăr, că eu și tu mediem relația între cei de lângă noi din lume și Dumnezeu. Adică sunt responsabil de modul în care îmi trăiesc viața. Dragul meu, aș vrea să te întreb. Gândește-te bine. Am făcut eu din locul meu de muncă, de școală, un altar al preoției mele? De unde să strălucească Hristos? Sau oamenii când se uită la mine, nici nu-și dau seama că-s pocăit? Suntem aici atâția tineri. Hristos a ales 12 oameni. Tineri ca și voi erau poate la început. Și cu ăștia a schimbat lumea, a impactat lumea. Și astăzi creștinismul a ajuns atât unde a ajuns. Vreau să-ți spun, suntem atâția tineri. Dacă am fi dispuși să ne aruncăm în brațele lui Hristos, să-i spunem, Doamne, vreau după conferința asta să am un impact în viața celor de lângă mine. Imaginați-vă ce s-ar întâmpla.
dacă fiecare de aici am aduce un altul la Hristos până la anul? Cum ar arăta biserica? Dumnezeu te vrea pentru El și vrea să trăiești sfânt pentru El, dar vreau să-ți spun, a trăi cu Dumnezeu nu înseamnă a l-a chema pe El în planurile tale. Că de multe ori noi ne rugăm și zicem, Doamne, vino, ajută-mă în relația asta, în lucrurile astea. Nu! Și îl facem pe Dumnezeu ca unul care să ne servească, să ne împlinească mofturile și viața noastră, dragii mei. Nu! A umbla cu Dumnezeu nu înseamnă a-L chema pe El în planurile tale, ci a te abandona tu în planurile Lui. Spune, Doamne, vreau să trăiesc cum îmi ceri Tu. O viață sfântă, o viață curată. Vreau să fiu preot al Tău, vreau să fiu o piatră vie în zidirea Ta, care să impactez lumea din jurul meu. Asta e a lăsa, a-i preda controlul vieții tale lui Dumnezeu. Ne apropiem de final. Și poate că îmi vei spune în momentele următoare, dar frate, mă lupt. Dar am căzut poate uneori. Frate, în mintea mea sunt atâtea lucruri care mă lovesc și cad și din nou și din nou. Am spus de Petru prins de anturaj și poate ca și Petru ai fost prins într-un anturaj și ai căzut și te-ai lepădat. În final, aș vrea să-ți spun o altă poveste. Petru, erau doi oameni în vremea lui Iisus. Unul se numea Petru și unul se numea Iuda. Și amândoi aveau o conștiință încărcată de un trecut care îi acuza. Iuda l-a trădat pe Hristos și Petru s-a lepădat de el. Poate că și tu ești în momentele acestea aici și în conștiința ta există anumite lucruri care îți răsună. N-ai trăit sfânt. Și îți amintește de momentul acela când ai făcut lucruri care nu trebuiau. Domnul Iisus Hristos, într-o dimineață, stătea pe țărm. Și știți ce face Hristos? Ucenicii erau pe mare la pescuit și el face un jăratec de cărbune și așteaptă. Și când se întorc de pe mare, de la pescuit, vine Petru. Și în timp ce Petru vine, imaginați-vă ce a fost în mintea lui. Ascultă-mă bine. Petru care la un jăratec de cărbune s-a lepădat de Hristos și vine acum, coboară din barcă și ajunge în fața lui Hristos și vede jăratec de cărbune. Ce-o fi fost în mintea lui Petru? Doamne, la un jăratec de cărbune, cu câteva zile în urmă te-am trădat și m-am lepădat de tine și am zis că nu te cunosc. Și acum Hristos îi așteaptă la un jăratec de cărbune. Și ce vreau să-ți spun în momentele acestea? Hristos te așteaptă în acel loc în care poate ai căzut uneori. La jăratecul tău de cărbune, în care te-ai lepădat și l-ai trădat, în care n-ai trăit sfânt. Te așteaptă. Și vine Petru și Hristos îl ia și îl cuprinde și zice, Petre, mă iubești? Și Petru zice, da, Doamne, te iubesc. Și Hristos merge mai adânc și zice, Petre, mă iubești cu adevărat? Și el zice, da, Doamne, știi că te iubesc. Și Hristos îl apleacă pe Petru, îl ia și se pune lângă jăratecul de cărbune. Și în mintea lui Petru, când se uită la acel jăratec de cărbune, știți ce-a fost? Aici, în urmă cu o săptămână, l-am trădat pe Hristos. Și când îl întreabă Hristos a treia oară, Petre,
Mă iubești? Știți ce zice Petru? Înțelege mesajul și strigătul lui Hristos. Doamne, Tu pe toate le știi. Știi că Te iubesc. Știi că îmi pare rău de trecutul meu. Doi oameni, Iuda și Petru. Iuda a plecat cu viața lui și a plecat din prezența lui Iisus și a plecat pentru totdeauna și a pus capăt vieții pentru că n-a mai putut trăi cu împovorarea din sufletul lui. Petru s-a reîntors la acel moment al căderii lui și a zis, Doamne, îmi cer iertare, primește-mă. Te invit să stai ridicat în picioare. În momentele acestea, aș vrea să te gândești la jăratecul tău de cărbune, la care poate uneori și tu ai căzut. Hristos te așteaptă la un jăratec de cărbune, te așteaptă în acel punct, nu să te acuze, nu să-ți spună că ai greșit, nu să-ți spună că cum ai putut să faci asta, ci să-ți spună că El te iubește, te iartă, te vrea pentru El, că ai valoare în ochii Lui, te vrea să impactezi lumea, paște oile mele, paște mielușei mei, vrea să te trimită începând de mâine după conferința asta să impactezi lumea, dar pentru asta tu trebuie să te întorci la jăratecul tău de cărbune și să-ți pui viața ta să o abandonezi în mâna lui Dumnezeu. N-ai vrea momentele următoare să zici, Doamne, ține-mă lângă Tine, ține-mă curat, ține-mă în credință, ține-mă lângă Tine, vreau să mă abandonez în mâna Ta. Este momentul în care Dumnezeu te provoacă și aș vrea să vă provoc și eu să facem un lucru. Aș vrea să facem o rugăciune, dar știu că așa de ușor ne putem ascunde în așa o mulțime de tineri. Nu știu dacă obișnuiți sau nu, dar aș vrea să te provoc să te întorci în dreapta, în stânga și către trei tineri, sau patru dacă nu, să îi ceri numele, să cunoști pe cel de lângă tine și să-i spui o dorință pentru care ai vrea să se roage pentru tine. Să-i spui poate zbaterea ta, frământarea ta, să-i spui, uite, hai roagă-te cu mine pentru asta. Dacă nu, roagă-te să-ți pui viața în mâna lui Dumnezeu, să trăiești cu El, să-ți dea putere, să rămâi puternic. Vă chem să ne facem grupuri de câte patru și în momentele următoare, haideți să ne rugăm lui Dumnezeu, spune-i celui de lângă tine pentru ce să se roagă-ge. Ia o decizie împreună cu El să trăiești sfânt pentru Domnul și să impactezi lumea din jurul tău începând de astăzi. Ne putem ascunde mulțimea asta, dar caută pe cineva cu care să stai de vorbă. Spune-i, hai să ne rugăm împreună și haideți să facem grupuri în care să ne rugăm împreună. Dumnezeu te aude în momentele acestea, te cercetează și eu cred că Dumnezeu coboară în acele cercuri și va fi prezența lui Dumnezeu aici să ne rugăm împreună.